Salutare tuturor! În clipul de astăzi o să discutăm despre intersecția de la Arcul de Triunf, acest bau-bau al bucureștenilor sau al celor care nu sunt din București. În caz de ți-ai luat permisul recent sau vii pentru prima oară în București sau ești în București, dar nu prea ai umblat pe acolo, o să-ți arăt câteva tips and tricks, cum să te descurci pe acolo și cum să nu faci accident, pentru că asta este o intersecție tare atipică care pune mulți bucureșteni sau oameni care nu sunt din București în pericol și cumva se simt debusolați de această intersecție atipică. Am venit, vedem Arcul de Triunf, uite cât de mare și grandios este. Dar cum ne descurcăm? Avem mai multe intrări în el. Una dintre cele simple este cum vii de la Charles de Gaulle, din giratoriul de aici, din partea aceasta, pe care îl vedem aici. Aici, în această parte, avem 3 benzi de circulație, cum vedem și aceste semne de pe jos. Aceasta este o bandă doar de stânga, asta este înainte și stânga și aceasta este înainte și dreapta. Personal, consider un pic greșit acest marcaj. Și o să vedem și imediat cum se face împărțeala în intersecție. Ajungem în intersecție. Revin către hintul principal aici. Hintul principal este să urmăriți atent aplicațiile de navigare. Ele vă arată cum ar trebui să vă încadrați pentru următoarea manevră. Ele vă arată din timp acest lucru. Prin acest ajutor al aplicațiilor, voi vă dați seama exact cum ar trebui să stați încadrați și să nu aveți surpriza în intersecție că o parcurgeți greșit. Bun. Și aici, de pe cele 3 benzi de circulație prezentate, avem mai multe încadrări. Google Maps nu e un pic actualizat. Acum, pe axul central de pe Chiselev este bandă de autobuz, deci nu mai avem ce căuta pe acolo. Când aici facem stânga spre Crângaș, spre stadionul de rugby, dacă avem de făcut stânga spre aceste zone sau spre Chiselev, ne încadrăm întotdeauna pe banda 3 de circulație. Întotdeauna. După cum se și vede. Acum, de pe banda 3, se văd cele 3 benzi, putem să mergem și înainte spre Casa Presei. Dacă avem de mers înainte, folosim obligatoriu banda 1 sau banda 2. Banda 3 să o lăsăm totuși pentru viratul la stânga. Altfel, tu când o să piși de pe banda 2, vedeți cum vine acest Logan, tu practic o să-i tai calea celui care poate vine de pe banda 3 și merge înainte și atunci încurci pe toată lumea. Lucru să mergi pe axul central nu mai este de actualitate. Cu acest sens, mie mi se pare destul de clară situația. Hai să discutăm cu un sens un pic unde lumea se încurcă destul de tare. Bun. Acum este sensul de la Casa Presei spre Chisele, spre Victorie. Aici avem mai multe variante de mers. Avem de ieșit pe la Crângaș sau Stadion. Avem de ieșit pe la rondul de la Charles de Gaulle sau pe Chiselev înainte. Recomandările mele ar fi așa. Dacă avem de făcut dreapta spre Stadion, da? Clar banda 1, și dacă avem de ieșit spre Crângaș, spre Turda, tot pe banda 1 vom sta încadrați din timp. Putem să mai folosim banda 1 și vă arăt și în intersecție. Da? Vedem banda 1 cum vine. Putem folosi banda 1 și pentru a parcurge această intersecție rotundă, pentru că nu este un sens giratoriu. Mare atenție, aici nu avem parte de un sens giratoriu. Și acest lucru ne este confirmat și de semnele de cedează trecerea. Da? Și nu avem semne înainte de intersecție cu intersecție în sens giratoriu. Bun. Banda din mijloc întotdeauna o să o folosim doar pentru a merge spre Chiselev. Dacă vrei să schimbi direcția de mers,
o să încurci pe toată lumea, risci să faci POC. Da? Hai să ne uităm și aici cum vin intercalate. Deci, asta este banda 1, iese pe aici. Actual bandă de autobuz. Banda 2 ar trebui să iasă pe aici. Banda 3, hai să ne întoarcem în intersecție. Banda 3 o să o folosim pentru a merge înainte și pentru a face stânga. Și pentru a face stânga. Acum, dacă ne luăm după aceste semne, care am impresia că sunt schimbate la momentul filmării clipului, nu este o manevră legală. Teoretic, ca să facem corect stânga, o să venim pe axul central, care nici aici nu sunt actualizate. Da? Ca principiu de funcționare în această intersecție, din acest punct, banda 3 facem stânga spre ceară de gol, ăștia obligatoriu stânga. Obligatoriu. Ăsta a încălcat legea, este pe bandă de autobuz, pentru că pe axul central, în momentul de față, asta este bandă de autobuz pe sensul acesta și pe sensul acesta este tot bandă de autobuz. Da. Astea două benzi vor face stânga, ăștia vor merge înainte, ăștia dreapta sau înainte. Dacă faci altfel, risci să te încurci, poți să faci POC și acest lucru nu este plăcut. Pe lângă multiplele claxoane care se aud mereu în intersecția aceasta. Dar e destul de simplu. Dacă prinzi aceste scheme și îți rămân în cap, nu ai cum să încurci lumea. Chiar dacă alții poate încurcă, tu măcar vei ști și va trebui să stai tot timpul pregătitor, cum în această intersecție nu intri tare, pentru că de cele mai multe ori ăștia care vin de pe central ca să fenteze coloana vor vrea să iasă pe Chiselef și ăștia care vin pe banda 3, pe partea din dreapta, care vin pe banda 3 și ar vrea să facă stânga spre ceară de gol și aici se intersectează și aici se blochează. Dacă s-ar înțelege aceste reguli de funcționare destul de simple în intersecție, lucrurile ar fi mult, mult mai simple pentru toată lumea și n-am mai face un dop aici, pentru că aici se face un dop imens în zona asta arătată de mine, aici avem un mare dop. Intersecția aceasta mai poate să fie pătrunsă și dinspre Turda, dar aici este destul de simplu. Aici avem două benzi doar și e destul de clară situația. Aici putem să facem dreapta, avem bretea specială, să ne ducem spre Chiselef, deci ne vom încadra pe breteaua din dreapta. Și aici teoretic se fac 3 benzi, iar mi se pare un pic greșit marcajul. Ca principiu, banda 2, da? Banda 2 de circulație va face stânga, ăștia au cedează, da? Pentru că nu este intersecție cu un semn giratoriu și noi avem prioritate de la semnal, semafor. Ăștia nu au ce căuta să pătrundă în intersecție. Banda 2 o să facă stânga, banda 1 merge înainte și face și stânga aici, din acest punct. Și mai avem sensul de la stadionul de Ruibi. Sensul acesta are tot 3 benzi. Banda 1 poate să meargă înainte, dar înainte înseamnă spre ceară de gol, sau dreapta, adică să iasă spre Turda. Aici în dreapta este Turda și aici este Chiseleful. Banda 2 poate să meargă înainte spre ceară de gol sau va face stânga în intersecție spre Casa Presei. Iar banda 3 obligatoriu va face stânga spre Casa Presei. Am uitat să menționez, când veniți dinspre ceară de gol și faceți stânga spre Turda sau spre stadionul de Ruibi, aici avem un cedează trecere. Aici mai există o șmecherie, care văd că este și marcată corect. Astea două benzi, când te cadrezi să faci stânga, astea se văd, despre exterior, sau mă rog, spre Casa Presei, dacă ne uităm așa. Aceste două benzi o să le folosim să ieșim spre stadion, nu spre Turda sau spre Chiselef. Astea două benzi, vedem și marcajul,
o să iasă obligatoriu spre Turda, asta este spre Turda obligatoriu, asta merge spre Turda sau poate să meargă spre Chiselef. Iar această bandă obligatoriu face rondul spre rond. Intersecția rotundă va face, o să denumesc rond pentru că este mai simplu, această bandă va face stânga spre Chiselef sau va face întoarcerea. Mare atenție! Aici îi cedează. Aici te vei duce când ăștia au roșu sau dacă este liber. Asta se întâmplă cu liberul pe la 4-5 dimineața. Odată trecut, o să te duci până aici, dar mare atenție că ăștia, în momentul de față, ăștia au verde. Tu când te vei duce, ăștia o să aibă verde. Se vede și aici că ăștia s-au dus, ăștia deja au plecat de la semafor. Deci, tu dacă vrei să întorci spre Chiselef sau spre Charles de Gaulle, tu aici va trebui să te oprești, să le dai prioritate. Fix în punctul ăsta arătat acum. Dacă venim dinspre Casa Presei sau dinspre Turda, uite cum vine această coloană, aceștia vin dinspre Turda. Aici iar avem un cedează cu sensul spre Charles de Gaulle. Aici mare atenție, că aici am văzut chiar multe accidente. Oamenii se duc crezând că este sens giratoriu, dar de fapt ai un mare cedează și va trebui să le dai prioritate celor din dreapta. Ăștia, aici ai toate șansele să treci doar când ei au roșu. Roșu care este foarte rar în intersecția asta, pentru că cumva sensurile prioritare sunt acestea, ăsta dinspre Charles de Gaulle, spre DN1, și acesta de la Casa Presei spre Chisele și toate celelalte sensuri. Sper că v-au fost utile informațiile din clipul de astăzi. Dacă crezi că au fost utile, un like, un subscribe și un share m-ar ajuta enorm pentru creșterea canalului. Iar dacă crezi că mai poți să-ți împărtășești și alte tips and tricks-uri despre circulația în București, scrie-mi în comentarii, spune-mi zona și eu o să explic, cum am explicat și aici, cum să te descurci în aceste zone. Eu am fost Robert și vă mulțumesc.